Haide. Efectiv îl bagi unul în altul. Da, pe îl bagi chiar în silicon. Vii cu el de sus așa, mă. Vezi că... Stă, nu, că eu le reglez de aici, nu lasă la mine. Eu îi fac reglajul. Stai o secundă. Trebuie să nu bagi mâna în el care e silicon. Stai. Stai. Nu? Vedem că stai că se mută. Că ce? O să-l îndoim? Nu îl îndoim, nu. Stai mă că nu vreau, mă, ce are? Gata la mine? Poți să pui presă? Poți să te dai și jos, că vine acolo. Lasă că o pun. Trebuie doar să te... Aha. După aia lași scara la mijloc. Te duci tu afară și mă lași până se o scară. Pe urmă acum că am să o proască. Am să drept în scară. Du-te pe afară, pe scară. Vrei eu ceva? Te-ai luat? Am eu. Stai. A, să aici asta. Stai un pic că încurc astea. Știți puțin siliconul la care a ieșit? Da. Îți trebuie hârtie? Da. A, dar eu am un buzunar. Ține la tine, am.
Am dat prost. Gata? Prima dată îmi dai alea 3 găuri de fund, dai gaură în gaură, șterge de pe mâini. Na. Ai luat ăla de jos? Da. Mi le dai pe alea 3, da? Gaură în gaură. Asta de... Gata. Te bără mașina? Mai ai pornituri pe tine? Nu, le-am pus înapoi, știi, ca să nu... Nu? Ai unde să pui jucăria aia? Nu. Ultima nu chiar frumos s-a dus. Hm? Ultima un pic nu chiar. Adică ea s-a dus, dar nu s-a prins tablă de tablă bine, știi? Mai rămâne un pic de distanță, că e cot în cot. N-ați pun mașina. Dă-le 1, 2, 3. Am înțeles. Când e cot în cot, rămâne Am un pic. înțeles, adică nu e... Mai e și siliconul, are și la 1 mm 2 Știu, grosime. am înțeles. Credeam că nu l-am portat eu corect, știi? Le bag pe rând, nu are treabă, nu? Nu. Acum aici mai am două. Da, stai să iau. Mai mult. Hai că o ștergem după aia. Da, da. Unde? Aha, da. E bun. Și te dai jos, dai suflanta roșie.
Prietene, vino pe aici pe afară unde ai fost pe scară. La locul tău. Vino să ștergi mizeria. Da. În prima fază se șterge cu uscat, grosul. După aia se șterge cu umed, știi? Până nu mai rămâne nimic. Eu cred că să luăm și un pic de maroc, am dat cu spray-ul pe aici pe margine. Da, să Ăsta, fundul ăsta mic, eu nu-l văd dacă vezi tu. este înfixat. Îți mai fac o cârpă umedă? Îți mai fac o hârtie umedă? Da. Nu, că dacă e un pic de vopsea, după aia de merg cu spray. Că dacă iei de asta de-a, dar nu-i de-a lor de fabrică, nu iei. Știu, azi proastă se duce. A noastră se duce de alta. Gata. Îți mai fac una? Stai să o văd pe asta, dacă cum știu. Mai una aici, ha? Așa. Și cu alea ești gata, da? Da. Când termin de șters acolo, poți să mergi să tai șuruburi. Îți mai dai una curată. Uscată? Nu, cu de-aia, cu... Umedă? Da, umedă. Ia. Zic, și Alena, trebuia să-i zic să mai ia și o acetonă mare. Poftim? Trebuia să-i spun să mai ia o acetonă. O acetonă? O încurca. Păi ce? Îți crezi că e mai bună acetona ca de luandă? Păi este, de luandă. Noi îi spunem și acetona. A, vei spune acetona. Da, de fapt, acetona e altceva, dar... Acetona e de unghi, nu? Da. Dar să știi că acetona, ce nu lua de luantul de pe mâini, Lua acetona? lua acetona. Bă, dă-l. I-am cheltuit într-o săptămână toate acetonele care le avea. Păi da, stai un pic, să te întreb ceva. Acetona e bună să iei de pe mâini, dar așa când iei vopsea sau silicoane... De pe mâini ți lua, nu știu pe mâini. Ia, dă și mie acum Asta și na. ustensile. Da, bine, acolo era un pic de vopsea pe margine acolo, știi? Chiar pe cap. Ai luat, da? Și am luat
spălat și s-a întins un pic pe asta albă și am mai șters eu cu... Deci ai rezolvat. Da, parcă da. Trebuie să mai faci jos de un stul de hârtie igienică. Facem. Îți mai trebuie diluant sau hârtie? Nu, eu doar mai merg așa, mai trec pe pată, două de